Bă, voi sunteți demenți? Joacă pas! Joacă pas! Da, să vezi ce real sunt eu când o să mă... Încă să în momentul în care dai cu căcatul ăsta de hammer și nu reușești să faci, putu-ți morții mătii de casă infectă. Cine morții mătii te-a pus în drum? Mă sezi, ia bănuți și fugi. Mi-aș direct. Cred că mă duc să mă sinucid, nu înainte de a termina acest nivel. A doua tactică merge și... Cu șurelul, cu șurelul e bine. Progresul! Nu. Urcă-n pizda, mă! Să ieșim, dau eu delete de la viață. Oh my god. Da, exact ce-mi doream. Exact ce-mi doream! Nu mă pot da bătut. Nu sunt genul de om. Am dat mouse-ul într-o parte în pizda mătii de joc. Du-te așa. Da. De ce? Uite ca să-mi fut eu nervii de aia. Să nu dea dracu să vă reproduceți, mă. Care-i scopul jocului? Explică-mi aici și acum. Fără! Da. Urcăm. Ok, nu mai trebuie să fiu așa haot. Bun. Nu pot să cred că nu mai sunt în stare să mă prind de căcatul ăla infect. Aleluia! Luminițe. Doamne, cred că... Stai puțin. Păi și ce? N-am citit. Mă ajută cu mai mult damage? Am înțeles. Deci pot să țin apăsat tot timpul. Da. Gata, frate. Păi nici nu mai trebuie să iau degetul de pe B. Păi ce asta e prea easy. Jocul se bazează așa... Vreau să spun că am să-l câștig, dar de fapt...